Hello, Maxim Munteanu, 30 ianuarie 2025 la Greci, în județul Tulcea. Sincer, dacă îmi spunea cineva că o să mă dau pe 30 ianuarie cu bicicleta și că o să fie în jur de 20 de grade, aș fi spus, du-te bă de aici. Dar asta e realitatea și bun venit aici. Astăzi mă dau cu Rocky Mountain-ul ăsta Powerplay Altitude, custom, baza lui un Powerplay Altitude C70, ce e custom pe el se vede, suspensie spate RockShox Vivid, furca Zeb Ultimate roți cu jante din carbon și butuci Hope Pro 5, frâne Hayes Dominion și așa mai departe. E cumva interesant și ironic că am ajuns să mă dau cu Rocky Mountain atât de târziu, Rocky Mountain fiind una dintre mărcile mele favorite de biciclete de când eram kid. Și de fapt chiar în perioada asta l-am comisionat pe un prieten din Canada să-mi găsească un Thin Air de 1997 la care visam eu când eram în liceu și îmi făceam dream bikes la finalul caietelor de geografie și fizică și ce Dumnezeu mai era acolo. Adică pentru mine interesul pentru Rocky Mountain e unul de foarte multă vreme și iar după perioada aia de început a venit toată treaba cu freeride-ul, Rocky Mountain fiind brandul care a pus pe hartă toată treaba cu freeride-ul, a fost primul brand care a sponsorizat freerider, a fost filmul Crank din 1998 și, mă rog, cum se spune, the rest is history. Și de aia zic că e ironic cumva că primul meu Rocky Mountain a fost un Rocky Mountain Electric. Eu am practic acasă cam aceeași bicicletă, o bicicletă foarte similară. Asta e un Altitude cu travel mai mare de 170. Eu am Instinct-ul cu 145 pe spate și cu altă furcă. În rest un build destul de similar. Deci eu cunosc bicicleta asta foarte bine. M-am dat cu ea în ultimul an și jumătate și mi-a adus foarte multă bucurie. Practic m-aș fi dat mult mai puțin sau poate deloc dacă n-ar fi fost bicicleta asta. Și având experiența altor e-bike-uri, pot să spun că până acum îmi place cel mai mult, fără doar și poate. De fapt, atât de mult îmi place că plecând de la Rocky Mountain-ul Powerplay Instinct pe care l-am, mi-am mai cumpărat încă două Rocky Mountain-uri. Ar trebui să spună cam totul chestia asta. Și înțeleg că oamenii sunt poate puțin sceptici, cunosc brandul ăsta mai puțin, deși e o marcă cu o istorie foarte profundă în sportul nostru. Ce o face deosebită e motorul ăsta dezvoltat în casă, sub egidă proprie, motorul ăsta Dynami care are 108 Nm și asta cumva îl pune pe harta motoarelor undeva mult mai sus decât cele ale competitorilor bine cunoscuți. Și lumea se întreabă, băi, dar e un motor fiabil, își face treaba. Eu n-am avut nicio problemă cu el până acum, cred că bița mea are pe undeva pe la 2700 de kilometri. Sunt pe forumurile de profil, pe grupurile de Facebook unde sunt posesorii de Rocky Mountain, nu prea am auzit de probleme, se mai schimbă piese, ele sunt accesibile, absolut nicio problemă pe frontul ăsta. Dar ce îmi place cel mai mult la Rocky Mountain, ce mi-a plăcut cel mai mult la Instinct-ul meu Powerplay și ce e valabil și pentru Altitude-ul ăsta e cât de închegată e bicicleta cu totul. Nu e vorba numai de motor și de faptul că are cuplul ăsta care îți permite să urci anumite pante pe care nu le urca cu alte biciclete. E vorba de pachetul overall, e vorba de un întreg, e vorba de armonia între toate componentele. Suspensia funcționează fantastic, asta e valabil și pentru celelalte Rocky Mountain pe care le am. Felul în care e prelucrată bicicleta, atenția pentru detaliu, geometria, felul în care stai pe bicicletă. Deci toate lucrurile astea, toate converg într-un pachet foarte omogen și foarte, foarte plăcut. E o bucurie să mă dau timpul cu bicicleta asta sau de fapt cu celelalte Rocky-uri la fel. Și pentru mine asta e marea atracție. M-am dat și cu biciclete mai recente și cu alte mărci și cu alte motoare. Fain, nicio problemă, dar ar trebui să aleg acum tot la Rocky Mountain m-aș întoarce. Bicicletele astea
Noi vorbim despre full suspension aici în principal. Există motorul ăsta montat și pe hardtail-uri, dar ce e de reținut este că există variante cu travel mai mic, cu travel mai mare, de aluminiu și din carbon. Cumva își găsește fiecare bicicletă în funcție de ce buget și de ce preferințe are, dar mie mi-a adus foarte multă bucurie bicicleta mea Rocky Mountain și la fel. Astăzi mă simt ca peștele în apă, sunt la mine acasă și pe bicicleta asta custom al lui Cipri. Deci dacă vreți să vă dați cu un Rocky Mountain, să vedeți ce îl separă de alte biciclete, veniți și întrebați și o să găsiți biciclete pentru test. Sunt bițele noastre personale, poate, dar cu siguranță facem cumva să vă dați cu un Rocky și să vedeți care-i treaba de fapt cu bicicletele astea. Au!